Mircea Lucescu a pregătit două surprize pentru meciul cu Lituania de diseară de la ora 21:45, al doilea din grupa de Liga Națiunilor. În prima partidă, tricolorii au învins categoric Kosovo în deplasare, scor 3-0. Diseară dăm peste Lituania, echipă care a fost învinsă în prima etapă de Cipru, scor 1-0. În mod normal, n-ar trebui să avem prea mari emoții în cea de-a 11-a confruntare directă din istorie dintre România și Lituania. În 9 din precedentele 10 dueluri, tricolorii au câștigat. Singura victorie a lituanienilor datează din 6 septembrie 2008, în preliminarele Cupei Mondiale, când pe banca noastră se afla Victor Pițurcă. Cine transmite la TV? România-Lituania din Liga Națiunilor. Dacă meciul dintre Kosovo și România a putut fi urmărit pe Antena 1, întâlnirea dintre România și Lituania va fi live pe Prima TV. Atenție, Prima TV, nu Prima Sport. Cum ar putea arăta echipa României cu Lituania? Mircea Lucescu a hotărât să facă măcar două modificări foarte importante. Prima surpriză este prezența lui Târnovanu în poartă. Pe linia de fund ar fi Rațiu, Drăgușin, Burcă și Bancu, iar în fața